Bun găsit! Sunt 10 de părinți în acest moment în fața Ministerului Educației din capitală. Sunt foarte nemulțumiți de toate declarațiile făcute în ultima perioadă, pentru că, iată, nu avem încă un set de reguli clare și nici scenariile în ceea ce privește începutul noului an școlar. Părinții sunt nemulțumiți, iată, pentru că elevii sunt obligați să poarte mască de protecție în timpul orelor și, de asemenea, nu vor să existe acele centre mobile de vaccinare în școli. Însă haideți să vorbim chiar cu aceștia. Am alături de mine un părinte a doi băieți. Bun găsit! Spuneți-mi care sunt nemulțumirile dumneavoastră, de ce vă aflați aici în fața Ministerului Educației? În primul rând am venit pentru a semna acest memoriu pe care îl vom depune undeva diseară. Cei care nu pot veni fizic în București, din țară, pot descărca acest memoriu, pot completa cu datele personale și trimite pe e-mail către instituția de peste drum. Nu considerăm că după trei valuri în care s-au luat tot felul de măsuri haotice care n-au dus la niciun rezultat în fața unui val 4, trebuie să continuăm să facem același lucru. Noi dorim o școală normală. Școală normală înseamnă că nu ești prezumat, dacă n-ai simptome, nu ești prezumat a fi bolnav. Școala normală înseamnă că nu pui o mască pe fața copilului în condițiile în care sunt studii care atestă că de la 2 ore în sus, într-o încăpere închisă, nu mai contează masca respectivă, se poate transmite virusul și la 20 de metri. Colegul nostru, Răzvan Dumitrescu, a dat acest studiu în emisiunea lui. Nu mai contează, vaccinul este clar ca risc peste beneficii, deoarece apar acele pericardite la băieții prepuberi. Da? Deci toate lucrurile astea pe care ei ni le propun nu sunt în beneficiu și în interesul superior al copilului. Noi dorim să se oprească tot, plus că mai sunt copii sub 12 ani, pentru care nu este niciun vaccin, nu este chiar și așa fugitiv atestat, aprobat. Deci noi dorim întoarcerea la normalitate. Normalitate înseamnă școală ca înainte de pandemie. Să vă reamintesc de plexiglasurile care, de fapt, până la urmă s-a dovedit că împiedicau ventilația. Să vă reamintesc de acele măști care erau ok până de unăzi, măștile artizanale, cum se spune, iar acum ni se spune că doar masca medicală. Păi masca medicală are niște chimicale în ea. Chimicalele alea sunt niște antibiotice, niște antivirale. Ele sunt făcute să fie purtate pe perioadă limitată de către medici într-un mediu steril la operație. Cum să ții copilul cu masca și să mai ai pretenția să se și focalizeze, să aibă și atenție, să-i placă școala și să vină cu drag la școală? Ca să nu mai spun că după ce ies din clasă, da, toți copiii sunt claie peste grămadă, iar cei de liceu mai și poștesc o țigară, ca să folosesc un termen. Da? Deci nu există așa ceva. Aceste măsuri nu au... Ele ne-au adus în valul 4. Aceste măsuri ne-au adus în valul 4. Dacă erau foarte bune, nu am fi avut valul 4. Înțelegeți? Aici e problema cu narativul acesta. Dacă erau foarte bune măsurile, nu mai aveam probleme cu pandemia. Eu știu că în 1918 pandemia s-a oprit în 4 valuri. Și nu mai aveau nici atâta medicină, nici atâta tehnologie. Na? Deci, haideți să ne întoarcem la o viață normală. Asta este ceea ce noi cerem și vă invităm să semnați acest memorandum. Mulțumesc! Vă mulțumesc și eu foarte mult pentru toate informațiile. Rămâne de văzut dacă, iată, Ministrul Educației va ține cont de vocile părinților care se află în acest moment în stradă și dacă mâine, atunci când vor fi anunțate toate regulile sanitare și măsurile în ceea ce privește noul an școlar, iată, se va ține cont și de părerea părinților și de acest memorandum pe care îl va primi Ministrul Educației.